Salut dragi prieteni, bine ați revenit pe canalul Grădina pentru Toți. În acest episod vom prepara o soluție care este foarte bună pentru grădina noastră, în special pentru castraveți și tomate, dar și pentru alte plante și mai ales imediat după plantarea acestora. Vedeta soluției din acest episod este drojdia. Vom folosi drojdie pentru a crea o soluție care va ajuta foarte mult plantele în dezvoltarea lor. Înainte să începem să preparăm soluția pe bază de drojdie și înainte să vă spun cum se folosește, aș vrea să discutăm un pic despre fertilizarea plantelor. Dumneavoastră, când fertilizați plantele cu diferite tipuri de fertilizant, cum ar fi gunoi de grajd, compost sau diverse macerate, dumneavoastră de fapt nu hrăniți direct plantele. Plantele, din punct de vedere anatomic, nu pot să sintetizeze tipurile de fertilizant pe care dumneavoastră le aplicați. Este nevoie ca microorganismele benefice care se află în sol, să se hrănească ele mai întâi cu aceste tipuri de fertilizant și pe urmă, după ce microorganismele s-au hrănit și au procesat diversele tipuri de fertilizant, de-abia atunci materia organică va fi disponibilă pentru plante. Prima dată, microorganismele trebuie să-și facă treaba pentru ca plantele noastre să poată să se hrănească. De aceea venim cu această soluție de drojdie. Practic, drojdia este un tip de microorganism, Saccharomyces cerevisiae se numește microorganismul, și acest tip de microorganism va învia solul prin faptul că va popula solul cu microorganisme și va digera fertilizanții pe care noi îi vom plasa la plantele noastre. Hai să vedem cum se folosește, hai să vedem cum se creează această soluție și pe urmă vă spun și cum se folosește. Știu că poate te va șoca, dar adevărul ăsta e. Practic, plantele noastre se hrănesc cu excrementele microorganismelor benefice din sol. Asta e adevărul până la urmă. Asta se întâmplă în sol. Haideți să începem să preparăm soluția. Hai să vedem de ce avem nevoie. Avem nevoie de un plic de drojdie de 10 grame, un plic de drojdie granule, avem nevoie de zahăr, avem nevoie de un recipient cu puțină apă, o sticlă care are în ea 1 litru de apă și o pâlnie. În recipientul acesta am pus apă, dar atenție, nu e voie ca apa din recipient și apa pe care o să folosim în această rețetă să fie cu clor. De ce? Pentru că clorul omoară microorganisme și noi avem nevoie ca să înmulțim microorganisme în această soluție. De aceea, clorul trebuie eliminat. Puteți să folosiți apă de la robinet sau apă de la fântână. Apa de la robinet, dacă o folosiți neapărat, să stea cel puțin 24 de ore fără capac, dacă o puneți într-o sticlă sau dacă țineți într-un recipient, să nu fie acoperit recipientul, pentru că în 24 de ore clorul iese din apa de la robinet, se evaporă. Deci apă de la robinet care a stat 24 de ore sau apă de la fântână sau apă îmbuteliată fără clor. După aceea venim cu plicul nostru de 10 grame de drojdie sub formă de granule și îl turnăm în recipientul cu apa care nu are clor. Apa pe care o folosesc eu este de la fântână, deci sigur nu are clor. Apoi venim cu zahărul. Trebuie să băgăm 5 linguri normale de zahăr. O lingură, 2, 3, 4, 5. Și începem să amestecăm până se omogenizează soluția bine. Mai putea întreba de ce am pus zahăr. Păi am pus zahăr fiindcă drojdia este un microorganism care se hrănește cu zahăr și hrănindu-se cu zahăr se înmulțește. Și noi avem nevoie ca drojdia noastră să se înmulțească pentru a avea o soluție cât mai completă. Drojdia se hrănește cu zahăr
și produce dioxid de carbon și alcool. Doar că noi nu vom aștepta așa de mult. În mod normal, după 24 de ore începe să facă alcool. Noi vom aștepta doar 2 ore după ce am amestecat zahărul și drojdia. Dacă aveți drojdie care este la cub, puteți să o folosiți și pe aceea, doar că în loc de 10 grame puneți 30 de grame. După ce am omogenizat soluția, zahărul cu drojdia și apa, transferăm toată soluția aceasta într-un recipient care conține 1 litru de apă. Foarte bine. După ce am adăugat soluția noastră într-un litru de apă, începem să amestecăm foarte bine soluția în sticla de apă. Scuturăm de sticlă pentru ca soluția să se omogenizeze. Putem să ne uităm pe ea să vedem dacă este omogenă, dacă nu mai are urme de drojdie care nu s-a dizolvat. Și văd că nu mai este drojdie care nu s-a dizolvat. În situația asta soluția este bună. Trebuie să o lăsăm 2 ore într-un loc ferit de razele solare. Eu am noroc că astăzi e foarte înorat. O pot lăsa afară și 2 ore. Temperatura ideală ar fi între 15 și 25 de grade să fie pentru ca drojdia să înceapă să se hrănească cu zahărul pe care noi l-am pus în această soluție. După 2 ore venim, diluăm această soluție și vă arăt cum se folosește. A trecut 2 ore, uitați ce spumă a făcut deja soluția, semn al activității microbiene. Soluția este pregătită pentru a fi diluată. Luăm soluția noastră pe bază de drojdie și o diluăm în 5 litri de apă. În găleată am 5 litri de apă. Tot așa, apă fără clor, foarte important. Și adăugăm soluția noastră pe bază de drojdie. Amestecăm. Și acum soluția noastră este omogenă și o putem folosi în grădină. Începem să udăm plantele noastre. Per plantă se folosesc cam 200 de ml de soluție la udare. Și foarte important să udați după transplantare sau după plantare, pentru că dumneavoastră, efectiv, probabil înainte ați săpat solul și prin săparea solului dumneavoastră ați distrus microorganismele benefice din pământ, fiindcă ați întors pământul și ați expus microorganismele la razele UV. Noi acum repopulăm solul cu microorganisme benefice. Această soluție nu este doar pentru castraveți, puteți să udați cu ea toate plantele din grădină, fiindcă practic nu planta beneficiază direct, ea va beneficia indirect de activitatea microbiană din sol, ci microorganismele. Deci solul este beneficiarul principal al acestei soluții și prin faptul că solul este beneficiar principal și plantele noastre vor beneficia ulterior. Deci udați la toate plantele din grădină. Roșii, castraveți, dovlecei, vinete, orice. Cam 200 de ml per plantă. Eu pun așa mai ochiometric. Noi practic acum am repopulat solul cu microorganisme benefice. Solul nostru învie prin această soluție și plantele noastre se vor bucura de toate micro și macroelementele necesare din sol. Cât de des se utilizează această soluție? Se utilizează o dată la 2 săptămâni, nu e nevoie mai des, o dată la 2 săptămâni, dar este important ca să începeți să o folosiți încă de la transplantare pe tot parcursul sezonului până la recoltă. Cu astea fiind spuse, vă mulțumesc că ați urmărit acest video. Dacă ți-a plăcut video, te rog, dă un like. Dacă îți place conținutul de pe acest canal, te rog să te abonezi și apasă și clopoțelul de notificări să fie anunțat de fiecare dată când scot un video nou.
Și ce să zic, ne vedem data viitoare la următorul video. Mulțumesc mult! Ciao!